au intrat părinții mei în casă, auzindu-te că vă dați seama cam ce bucurie pentru părinte să vii acasă de la biserică, să vezi că copiii tăi e biserică și acasă. Și atunci, nu știu, cred că ne rugam sau ce făceam, părinții noștri s-au pus să se roage lângă noi. Atunci a fost prima dată când l-am văzut pe tatăl meu căzând sub putere și vorbind în alte limbi. Pot să vă spun, eram doar trei frați atunci când s-a întâmplat. La un moment dat a venit într-o seară mama mea și mi-a spus: copii, vreau să vă spun ceva. Tatăl vostru a fost diagnosticat cu cancer. Trebuie să meargă la Cluj, la operație. Și ceea ce putem face noi este să ne rugăm lui Dumnezeu. Vreau să spun că mama mea în momentele acelea ne-a spus că soluția la problema tatălui meu este rugăciunea înaintea lui Dumnezeu și Dumnezeu poate să rezolve problema asta. Țin minte rugăciunile noastre ca și copii, ne rugam cu atâta pasiune, cu atât foc, ca Dumnezeu să îl vindece pe tatăl meu. Vă salutăm pe toți aceia care ați ales să fiți alături de noi și de această dată. Cu această ocazie vom continua seria noastră de episoade Vorbe despre fapte. O serie de episoade prin care vrem să aflăm mai multe din experiența de viață a unor oameni credincioși, experiență de viață și experiență de slujire. Chiar dacă discuțiile vor fi destul de personale, noi nu vrem să scoatem în evidență faptele cuiva sau performanțele cuiva, ci vrem să-L scoatem în evidență pe Dumnezeu și felul în care Dumnezeu lucrează în viața noastră. Mă bucur să îl avem de data aceasta alături de noi pe Dani Deac, un frate slujitor al bisericii noastre, un frate care mie mi-este tare drag și care e tare aproape de noi, generația tânără. Bine ai venit alături de noi, Dani! Mulțumesc mult de invitație și de vorbele frumoase pe care le-ai spus. Vreau la început să aflăm mai multe despre Dani Deac. Cine este Dani Deac și din ce familie se trage? Deci eu m-am născut într-o familie de oameni credincioși. Sunt primul dintre cei șase frați, sunt cel mai mare. M-am născut într-o familie de oameni care îl iubesc pe Dumnezeu, care îl cunosc pe Dumnezeu și în cadrul familiei noastre l-am experimentat de multe ori pe Dumnezeu. Am înțeles că ai copilărit ca fiu de păstor. Da. Cum e copilăria ca fiu de păstor? Da, cei care sunt în situația mea poate mă înțeleg. La început simți oarecare, nu neapărat respingere, dar ceilalți tineri sunt mai atenți cu tine. Unii încearcă să te îndepărteze pentru că au impresia că tot ceea ce se întâmplă cu ei vor ajunge la tatăl meu care este păstor. Vreau să spun că niciodată n-am făcut lucrul ăsta, pentru că și eu eram copil și părinții mei știau cam cum sunt. Și ție ți era frică să n-ajungă ce faci tu? Da, da, era... niciodată nu n-am spus despre alții și vreau să spun că asta a fost pentru o scurtă perioadă de timp, pentru că ulterior, prin modul meu de a mă raporta la ei și felul meu de a fi, eu nu m-am lăsat respins sau pus deoparte, ci m-am implicat, am fost alături de ei. Și atunci m-au cunoscut, au văzut că nu e nicio problemă, duminică n-au pățit nimic la biserică, nu i-a luat fratele păstor deoparte și atunci s-au liniștit și lucrurile au mers foarte ok înainte. Ce pasiuni sau preocupări aveai când erai copil, tânăr? Vreau să spun, am crescut ca și copil în perioada comunistă, nu aveam foarte multe pasiuni. Dar ce țin minte din perioada aia și mi se pare foarte important e modul în care părinții mei, în special tatăl meu, m-a îndrumat spre dragostea pentru Scriptură și pentru slujire. Mi-aduc aminte că în taberele de vară, când eram la bloc, nu aveam foarte multe lucruri de făcut, înainte de a merge la serviciu, îmi lăsa câte un psalm de învățat, pe de rost. Și când venea acasă, m-a ascultat să văd dacă am învățat psalmul respectiv și asta m-a ajutat pe viitor, poate vom vorbi despre modul în care m-am implicat eu în slujire, pentru că tocmai de aici, accesând memoria și învățând psalm din Scriptură, ulterior am slujit în biserică și prin altă lucrare. Și cum au reușit să te
determine să înveți psalmii? Era vorba de o vreo recompensă la început sau? Nu neapărat. Oricum, pe vremea aceea nici nu putea să-mi ofere foarte multe recompense. Dar pur și simplu faptul că îi respectam și îl respectam ca și tată și avea autoritate ca și tată, pentru că eu cred că un tată trebuie să fie preot în familia lui și prin ceea ce mi-a cerut el, prin faptul că a fost dorința lui și cerința lui, m-am conformat. La început, ca și un copil care mai comentează, dar după aceea m-am deprins și chiar mi-a plăcut. Ceea ce tocmai ai spus acum mă duce și pe mine cu gândul la o întrebare pe care o să ți-o adresez, pentru că și eu am doi băieți și mă frământă cum anume poate un tată să-și câștige respectul, nu să-și îl impună. Păi, în primul rând, prin exemplu personal. Tatăl meu, cei care îl cunosc, e un om care nu vorbește prea mult. Eu sunt total diferit de el. Pe cât de puțin vorbește el, pe atât de mult vorbesc eu. Dar a fost un om de caracter, un om serios, un om cu greutate spirituală. Și atunci noi, ca și copii, am observat lucrurile astea și asta cred că, în primul rând, trebuie să le oferim exemple și apoi, în al doilea rând, trebuie să le și cerem. Pentru că nu e așa și la școală, când merge un copil, poate la început nu-i place, dacă vrei să-l dai la o limbă străină, nu-i prea încântat, dar trebuie să insiști, pentru că mai târziu va înțelege că ceea ce tu îi ceri ca și părinte chiar este important. Deci cred că exemplu personal și să nu-i lăsăm neapărat după ceea ce le place lor, mai ales acum cu tot ce înseamnă tehnica și gadgeturile pe care le-au la dispoziție. E clar că nu vor fi foarte impresionați sau vor încerca să fie entuziasmați de faptul că îi pui să citească din Scriptură sau să veți un psalm, pentru că mai bine preferă să se uite pe un telefon. Dar dacă, ca și părinte, le ceri lucrul ăsta și le explici că va fi pentru folosul lor și nu te dai bătut, eu cred că funcționează. Acum, tu vorbești din... Ai văzut ambele perspective, și perspectiva în care ai fost copil și perspectiva în care ai copii până trecuți de vârsta adolescenței deja, și poate că ar merita să ne spui câteva diferențe majore pe care le vezi între copilăria de atunci și copilăria de acum. Da, le spuneam și copiilor mei că pe vremea noastră, crescând, fiind copil pe vremea lui Ceaușescu, nu aveam foarte multe oportunități cum au copiii din ziua de astăzi, toate gadgeturile pe care le-au la dispoziție. Și tot ceea ce făceam noi era să ieșim în fața blocului sau pe stradă, pentru că am locuit o perioadă la bloc, după aceea pe stradă, și să ne exersăm multe din abilitățile noastre. Mi-aduc aminte că una din pasiunile mele, revenind la una din întrebările tale precedente, a fost reparatul bicicletelor. Țin minte, părinții mei au cumpărat primul Pegas care se plia și pe care l-am customizat așa cum știam noi că trebuie să facem. Ne-am dus la o fabrică, locuiam așa într-o zonă aproape de fabrici, aveam bineînțeles cunoscuți, ne-au sudat o bară la mijloc, la ghidon. Deci aveam foarte multe activități care ne dezvoltau abilități în latura asta tehnică, practică, pragmatică. Și iar un lucru care era atunci prezent, interacțiunea aceasta fizică între noi ca și copii. Ne mai certam, ne împăcam, povesteam, dar ne-am dezvoltat abilitățile astea de comunicare pe care copiii din ziua de astăzi nu le mai au. Văd pe băiatul meu de 6 ani care cel mai cu minte stă când îi dai telefonul în mână sau când se uită pe YouTube. Ei, aici cred că ar trebui să fim atenți la generația asta tânără, pentru că și medicii spun și specialiștii că au efecte nocive asupra creierului copilor dacă ei petrec prea mult timp în fața unui ecran. Da, cred că ar trebui să încercăm, în loc de o tabletă, să le dăm o bicicletă, poate. Da, sau să exact. Le mai punem ciocan în mână. Să știi că n-ar fi rău, pentru că știi la fel de bine ca și mine, după aceea în viața de zi cu zi avem nevoie de mai ales băieți care să știe să schimbe un bec, care să nu fie nevoit să ceară un electrician ca să schimbe un bec sau o priză. Sau mai rău să-l sune pe socru. Exact. Da, copiii mei spuneau că, tati, dar chiar dacă nu știm, te chemăm pe tine. Da, trebuie să învățați și voi. Vreau să mergem un pic mai departe și vreau să te întreb dacă au fost anumite momente speciale în care să vezi puterea lui Dumnezeu la lucru în familia voastră, în perioada copilăriei, și cum ai reacționat? Ce impact au avut o experiență de genul?
pot să vă spun, eram doar 3 frați atunci când s-a întâmplat. La un moment dat a venit într-o seară mama mea și mi-a spus: copii, vreau să vă spun ceva. Tatăl vostru a fost diagnosticat cu cancer. Trebuie să meargă la Cluj, la operație. Și ceea ce putem face noi este să ne rugăm lui Dumnezeu. Vreau să spun că mama mea, în momentele acelea, mi-a spus că soluția la problema tatălui meu este rugăciunea înaintea lui Dumnezeu și Dumnezeu poate să rezolve problema asta. Țin minte rugăciunile noastre ca și copii, ne rugam cu atâta pasiune, cu atât foc, ca Dumnezeu să îl vindece pe tatăl meu. A fost un moment foarte dificil pentru familia noastră, dar Dumnezeu a lucrat într-un mod deosebit, Dumnezeu s-a atins de el, astăzi are 73 de ani, prin harul lui Dumnezeu, și asta s-a întâmplat, cred că avea vreo 38 de ani, ceva de genul, nu mai țin minte exact, eram oricum copil mic. Și atunci am învățat că problemele din viață, la problemele din viață Dumnezeu are soluție și soluția este rugăciunea, să vii înaintea lui Dumnezeu. Și asta a fost prima experiență în cadrul familiei mele. Am avut ulterior și alte experiențe, probabil vom discuta și despre asta pentru că merită discutat. Observ că există două extreme când vine vorba de un caz din ăsta, de o experiență gravă de viață, o problemă majoră. Oamenii sunt oameni care spun că nu trebuie să meargă la medic, că ei cred că Dumnezeu lucrează. Sunt alții care se duc la toți medicii și își aduc aminte de Dumnezeu dacă nu a reușit nimeni să le rezolve problema. Observ din ce mi-ai povestit tu că tatăl tău în timp ce mergea la medic, pe de altă parte mama acasă, exact, v-a spus din start că problema trebuie dusă înaintea lui Dumnezeu pentru că Dumnezeu face lucrarea, chiar dacă prin oameni. Așa e. Deci, cred că atunci când și medicii au fost lăsați de Dumnezeu și știința și evoluția științei medicale și cred că atunci când ai o problemă trebuie să mergi la medic, trebuie să te tratezi, dar în primul rând trebuie să vii înaintea lui Dumnezeu, pentru că chiar și medicii recunosc că ei taie, ei operează, dar Dumnezeu este cel care vindecă. Și Dumnezeu a lucrat într-un mod extraordinar în viața tatălui meu, a fost operat de 2 ori și slavă Domnului că acum e bine și Dumnezeu a lucrat și am învățat din experiența aceea că oricând ai probleme în viață, trebuie să apelezi la Dumnezeu. Acum vreau să te întreb de anumite experiențe din biserică, dacă au fost momente, poate perioade din biserica din Bistrița, biserica da, de unde ai crescut. Am crescut în biserica din Bistrița, am fost acolo implicat cu tinerii, a fost o perioadă foarte frumoasă în anii 89, chiar înainte de Revoluție, noi am avut tentativa de a construi o biserică, era în perioada comunistă, bineînțeles că nu aveam autorizație de construire. Acolo ne-am format noi ca și biserică, țin minte ca și copii, dormeam noapte acolo, că păzeam biserica. Și fiecare dintre noi aveam responsabilități foarte clare, că atunci când vin autoritățile să știm ce avem de făcut. Eu știu că aveam o listă cu câțiva frați din biserică pe care eu trebuia să-i anunț la telefon. Știam pe unde trebuie să mă duc, la un frate care stătea la 3-4 case distanță de locul în care noi am construit biserica, pentru că am construit-o ilegal și de câteva ori autoritățile au încercat să o demoleze. N-au reușit, tocmai din cauza că eram foarte bine organizați. Indiferent că era dimineața, au încercat și dimineața, la prima oră, noi automat am sunat la frați, au venit frații acolo, n-au reușit. Și acolo ne-am format ca și tineri, ca și biserică. După aceea, prin harul lui Dumnezeu, a venit Revoluția, am construit o biserică nouă, Biserica Sfânta Treime, care și astăzi funcționează și o biserică mare în Bistrița. Și am avut experiențe foarte interesante cu tinerii din biserică. Vă spuneam că am fost implicat la tineri, la grupele de studiu. Vreau să vă spun că noi câțiva tineri ne-am hotărât, eram atunci pe clasa 9, cred că, să începem un timp de rugăciune între noi, să mergem, dar înainte de începerea școlii. Nu știu dacă vă imaginați acum să te trezești adică la 6. Dimineața înainte de a merge la școală. Fiind un oraș mai mic, ajungeam cam în 15 minute, cam toți ajungeam la școală și am inițiat rugăciune de la ora 7 ne întâlneam la rugăciune. Tineri de liceu.
tineri de liceu, dar tineri din biserică. Și țin și acum aminte, într-o dimineață, una din fetele dintre noi, de la tineri, a venit și vreau să vă fac o mărturie. Era perioada tezelor, nu știu acum, nu cred că se mai spune teză, ci evaluare sau altfel, și zice, azi noapte învățam pentru teză și m-am pus să mă rog înainte de Dumnezeu ca Dumnezeu să mă ajute la teză. Și spunea, n-am mai învățat nimic, m-am rugat, nu știu câte ore m-am rugat, dar Dumnezeu m-a botezat cu Duhul Sfânt. Vreau să vă spun că pe vocea ei, comportamentul ei, mimica ei, toate lucrurile astea ne-au făcut pe noi să înțelegem că a fost ceva real, ceva autentic, și din momentul ăla a început o trezire spirituală în biserică. Trezirea asta spirituală a însemnat, am continuat rugăciune de dimineață și vreau să vă spun că ne întâlneam la rugăciune în fiecare seară. Luni era tineri, făceam rugăciune. Marți era biserică, făceam rugăciune. Miercuri era cor, rămâneam după cor, făceam rugăciune. Joi era biserică, nu vă spun ce rugăciuni erau și cât de înflăcărați erau, că chiar frații bătrâni care erau cu experiență, se uitau la noi, se mai puneau pe bancă, noi ne ridicam, ne rugam zeci de minute. Vinerea aveam grupe de tineri, iar ne-am rugat. Atunci a fost o perioadă când Dumnezeu a făcut o trezire spirituală în biserica noastră și a fost și momentul în care eu m-am născut din nou, momentul în care l-am simțit pe Dumnezeu. Am început după aceea alergarea la stăruinți, la nopți de veghe, cum erau numite atunci, prin județi, prin localități limitrofe orașului nostru. Deci a fost o perioadă foarte, foarte frumoasă și în anul 1995, toți tinerii ăștia din grupul ăsta care eram, vreo 40 de tineri, am intrat în apa botezului. Ne-am botezat pentru că Dumnezeu ne-a atins inima, mintea. A fost o perioadă extraordinar de frumoasă. Chiar le povesteam și copiilor mei, o perioadă în care am misionat foarte mult. Deci vreau să vă spun că mergeam cu tinerii în biserici din județ, participam la evanghelizări, după aceea, după Revoluție, când s-a deschis, totul mergeam prin alte orașe, am fost în Baia Mare, am fost în Oradea, am fost în București, am cântat la metrou cu chitara, cu tinerii, am fost în tabere naționale și locale, deci am avut o perioadă foarte frumoasă. Dar mi-aduc acum aminte și revenind, vă spuneam atunci când am învățat eu poezii, am învățat psalmi din Scriptură și vă spuneam că am început slujirea în biserică, probabil anticipez o următoare întrebare, despre implicarea mea în slujire în biserică. Țin minte când eram copil, în biserica noastră a venit un frate, Mitică Fedur îl chema, care cita poezii, dar nu poezii de o strofă, două, trei, poezii de zeci de strofe. Și atunci, în momentul ăla, când l-am auzit pe el recitând poeziile, am fost foarte fascinat și am spus părinților mei, vreau și eu să învăț să recit în biserică. Repet, erau poezii de 50-60 de strofe și nu era ca și acum că le scrii pe calculator, le imprim. Când a venit fratele Mitică, părinții mei au cerut, l-au chemat la masă, au fost foarte de bun, l-au chemat la masă și ne-a dat caietul lui de poezii. Wow. Și țin minte că am început, aveam un carnețel mic maro și am început să scriu, copiez. Să copiez. De mână. Să copiez de mână, așa era atunci, clar. Și am copiat, țin minte cât am apucat eu atunci, două, trei poezii. Și asta a fost momentul în care am început să slujesc în biserică în mod public. Am învățat, țin minte, prima poezie pe care am învățat-o, O jertfă de mâncare. Poezie cu vreo 60 de strofe. Într-o vacanță am învățat câteva săptămâni, am repetat și m-am dus în biserică să spun poezia. Și acum vreau să spun experiența mea ca să fie poate o încurajare pentru unii care au pățit ca și mie. M-am dus în fața bisericii, învățasem poezia, am știut-o, m-au copleșit emoțiile în așa măsură încât am uitat pur și simplu. Am spus o jertfă de mâncare, m-am uitat la frați, copleșit de emoție, n-am mai știut nimic. Frații din biserică pe vremea aia foarte drăguț și plin. Amin, aleluia, toți se rugau, nu-i nicio problemă. La un moment dat am stat
Și n-am știut ce să zic și frații, amin, amin, mă încurajau ca să spun, am spus amin și m-am dus la loc. Bine, eu devastat, după tu știai biserică, munca din spate. Da, exact. După biserică au venit frații la mine, frate Daniel, ca așa mi se spune, frate Daniel, Domnul să te binecuvinteze, uite, vrem să... Și încurajarea lor și faptul că m-au ajutat, chiar dacă a fost un eșec din punctul meu de vedere, prima mea apariție în fața bisericii, m-a ajutat ulterior și bineînțeles că am început cu slujirea asta recitând poezii. Asta s-a întâmplat undeva de prin clasa 6-a, a 5-a, 6-a și țin minte că în perioada aceea de câțiva ani de zile am fost cu frații păstori, frații slujitori la toate evanghelizările din județ, am cunoscut toate bisericile. Recitând poezii? Recitând poezii. Aveam și un diplomat, nu era din ăla mare, era mai micuț, așa jumătate, eram așa slujitor în toată regula, mă simțeam foarte bine când mergeam în mașină cu frații păstori, frații slujitori. Nu știu cât înțelegeau din poeziile alea, nu știu dacă ai auzit poezia aia, e despre... o jertfă de mâncare despre Aron, despre jertfele din Vechiul Testament, nu știu cât înțelegeau cei cărora le recitam, dar ziceau, frate Daniel, mai spune poezia cu uleiul, cu sarea, aveam o poezie, Să fim sare, Haman și Mardoheu, Ești botezat cu Duhul Sfânt, iar era altă poezie. Deci asta a fost începerea slujirii publice în biserica din Bistrița și bisericile din județ. Vreau să mă întorc un pic la trezirea aceea despre care ai spus, să înțeleg că ceea ce a stârnit sau mișcarea inițială care a dus apoi la trezirea respectivă a fost hotărârea tinerilor de a se întâlni la rugăciune înainte de școală. Deci hotărârea de a veni și faptul că Tabita, ca așa că o chema pe fata, a experimentat pe Dumnezeu într-un mod foarte personal și vreau să spun, Raul, și să vă spun tuturor, când Dumnezeu atinge pe un om într-un mod real și autentic, experiența aceea și dragostea aceea și focul acela se răspândește și la ceilalți. Ne-a marcat foarte mult. Deci, apropo, în ziua aia n-am mai mers la școală. Deci în ziua în care ea a venit și a depus mărturia, deci, cum să zic, cu atâtea lacrimi, cu așa putere, ne-am început să ne rugăm și în ziua aia n-a mai fost niciunul la școală. De aia spuneam că a fost o experiență extraordinară și revin să spun aici ceva foarte important. Zic că e acolo în Scriptură că la un moment dat se spune caut un om. Noi credem că trebuie să fie 10 oameni, 100 de oameni. Dumnezeu poate să înceapă trezirea printr-un singur om. Cum s-a întâmplat și în Samaria sau în altă parte. Femeia aceea samariteancă s-a întâlnit cu Domnul și experiența ei și faptul ceea ce a spus ea celor din localitate a făcut acolo trezire spirituală. Deci cred că și asta Dumnezeu așteaptă un om, un om care să se pună la dispoziția lui Dumnezeu, un om care să aibă experiențe reale și autentice cu Dumnezeu. Și pot să discut, poate vom aborda subiectul ăsta despre altă experiență pe care am avut-o aici la Cluj, cum experiența unora dintr-un grup mic s-a răsfrânt în toată biserica. Spune-ne acum despre asta, că toți suntem aici. Apropo de întrebarea ta despre experiențele avute, deci ți-am spus de cea de la Bistrița, vreau să spun că în anul 2001, soacra mea, probabil v-am revenit și la cum am ajuns eu în Cluj, cum am căsătorit aici, dar acum dacă suntem la partea asta cu experiența, soacra mea la 45 de ani, deci cu un an mai tânăr decât mine, a fost diagnosticată cu cancer. Vreau să vă spun că pentru noi erau doar 3 ani de zile, pentru că în 98 m-am căsătorit, deci la 3 ani de zile soacra mea a fost diagnosticată cu cancer. A fost o perioadă foarte grea pentru familia noastră, noi locuind împreună cu ei, dar în același timp pot să spun că din punct de vedere spiritual a fost cea mai benefică perioadă din viața mea, chiar mai benefică decât ceea ce s-a întâmplat la Bistrița, pentru că a fost la un alt nivel. În momentul în care am aflat că soacra noastră este bolnavă, soacra mea este bolnavă și diagnosticată cu cancer, îi spun soacra, deși eu îi spuneam mami și vreau să-i spun așa, mami, în momentul ăla, eu având experiența trecută cu tatăl meu, am fost foarte plin de credință. Deci vreau să spun că atât de încredințat am fost că Dumnezeu o va vindeca pe soacra mea, încât oricine ce spunea, eu nu puteam crede altceva.
și am început o perioadă de apropiere de Dumnezeu cum n-am mai avut niciodată. Am postit, ne-am rugat în perioada aceea, cam vreo 3 ani de zile am făcut un grup de rugăciune la noi în casă, ne întâlneam vineri seara, un grup la care au participat păstorii din biserica noastră, fratele Relu, fratele Crișan, fratele Vasile Mesaros, fratele Costel. Ne-am adunat regulat aproape 3 ani de zile, în care ne-am rugat pentru soacra mea, pentru mami, ne-am rugat pentru biserică. În perioada aia, țin minte că a fost o mișcare și o trezire spirituală chiar și în biserica noastră, a fost experiențe extraordinare cu Dumnezeu la timpul de rugăciune. Și vreau să spun că am fost foarte, foarte aproape de Dumnezeu. Cred că atunci a fost momentul când l-am simțit pe Dumnezeu cel mai aproape. Vreau să spun o dată, țin minte că ne-am pus pe genunchi împreună cu tati, mami și eu, nu știu, Ioana, probabil și Ioana, nu mai țin minte, dar știu că ne-am pus pe genunchi și ne-am rugat lui Dumnezeu. Și vreau să spun că atât de copleșit am fost de prezența lui Dumnezeu, încât eu nu m-am putut ridica de pe genunchi. Nu știu dacă vi s-a întâmplat sau probabil unii care ne ascultă, adică tu să vrei să încetezi rugăciunea și să nu poți. Mă ridicam în picioare și efectiv mă prăbușeam înapoi în rugăciune pentru că atât de copleșit eram de prezența lui Dumnezeu. Și ne-am rugat și am stăruit și Dumnezeu nu a lucrat așa cum ne-am gândit noi. Dar vreau să spun că perioada asta, că foarte mulți se întreabă că oare merită să te rogi lui Dumnezeu dacă cumva știi finalul? Vreau să spun că merită și din mai multe puncte de vedere. Merită pentru că în perioada aceea în care tu te rogi înainte lui Dumnezeu, se întâmplă ceva cu tine, schimbă în primul rând. Da, se schimbă viața ta, se schimbă și percepția ta și modul în care vezi lucrurile. Vreau să spun, Raul, că la un moment dat, spre finalul perioadei, când vedeam că lucrurile se înrotățesc, perioada aceea în care m-am rugat, Dumnezeu a tocmit inima mea încât să accept cu adevărat și din toată inima voia lui Dumnezeu, oricare ar fi ea. Și aici vreau să aduc în discuție o altă experiență care s-a petrecut în casa noastră, tocmai pentru ca ulterior, când priveam în urmă, să înțelegem că Dumnezeu nu n-a vindecat-o pentru că nu a putut, ci n-a vindecat-o pentru că asta a fost voia Lui. Într-una din seri, am mai spus-o cu ocazie și în biserică, într-una din seri a venit la rugăciunea noastră de vineri seara o soră din biserică, sora Manluci. Eu am deschis-o, venea de la poartă, am deschis-o, soțul ei o ținea de braț, atât de greu a venit de la poartă până la intrarea în casă. Ne-a spus că e bolnavă cu inima, are mari probleme, am văzut cât de obosită era, cât de sfârșit era din mașină până la poartă, să fie 15 metri. A venit la rugăciune, erau atunci și frații păstori și în seara aceea s-a făcut rugăciune cu ungere cu un de lemn pentru soacra mea și pentru sora Luciman. Ne-am rugat, am simțit puterea lui Dumnezeu. După ce s-a terminat rugăciunea, sora Man s-a ridicat, ne-am ridicat și după aceea am povestea, că a fost după aia următoarea vina rugăciune, să ne spun ce s-a întâmplat. Ea a simțit un fior, a simțit prezența lui Dumnezeu și a mers acasă. Și ne povestea ea, s-a dat jos din mașină. Ea stătea, cred că la etajul 3, dacă bine mi-aduc aminte. Oricum, nu la etajele inferioare. Și ea ne povestea, eu când coboram sau când urcam 2 trepte, mă opream, îmi trăgeam sufletul. Și spunea, zice, am urcat scările ca și cum n-aș fi avut niciodată, n-am avut niciodată nicio problemă. Dar vreau să spun că nu a realizat. Urcat și la etajul 3, când a ajuns, s-a uitat unul altul și a realizat că ea, de fapt, n-a mai obosit. Oricum am înțeles că luni avea programare la medic și s-a confirmat, de fapt, ceea ce a simțit ea, că, de fapt, Dumnezeu a vindecat-o. Și medicul chiar o întreba, dar nu e ecograful ăsta pe care îl văd eu aici, a făcut acum 2 săptămâni și îl văd pe asta de aici. Sora Man, chiar ieri am văzut că mi-a scris pe Facebook, a fost ziua mea și mi-a scris la mulți ani. Deci, uitându-ne în urmă, asta a fost pentru noi o încurajare. La noi în casă Dumnezeu pe sora Man a vindecat-o și pe mami nu. Pentru că asta a fost voia Lui. De ce? Nu știu, n-am răspunsurile, dar cândva le vom afla. Acum ne-ai împărtășit câteva experiențe.
tangențial ai spus ceva despre nașterea ta din nou, în perioada aceea de trezire spirituală în Bistrița. Dacă ar mai fi ceva ce ai vrea să ne povestești din acea perioadă a nașterii, sau frământări, îndoieli? Nu am avut, pentru că, cum să zic, atât de reală a fost prezența lui Dumnezeu și experiențele pe care le-am avut noi ca și tineri și, nu vă spun, după aceea am continuat rugăciunea în familie, țin minte că și după programul, la noi numărul rugăciunea mai ținea 2 ore. Deci vreau să vă spun că rugăciunea ținea 3-4 ore și frații chiar spuneau, cei care nu pot să mai stea, pot să elibereze biserica, noi rămâneam și ne rugam. Ne prindea câteodată 12 noaptea rugându-ne în biserică, după aceea la nopți de veghe, atunci a fost o trezire spirituală între tineri și atunci, în momentul ăla, cred că la mine nașterea din nou a fost un proces, nu pot să spun că a fost într-o zi s-a întâmplat totul, pentru că eu am fost implicat de mic. Am slujit, am implicat, dar atunci a fost momentul în care l-am simțit pe Dumnezeu într-un mod personal, în care m-am prăbușit înaintea Lui, mi-am recunoscut toată viața mea și am luat decizia să... A fost o mare sărbătoare, chiar am văzut că este pe YouTube în momentul ăla filmat așa o parte din el. Am fost foarte mulți atunci tineri, cred că 40-50 de tineri. Dar oricum a fost o perioadă foarte, foarte benefică pentru noi și ce am observat mai nou, mă uit în biserica noastră și nu-i prea văd pe tinerii de liceu. Vreau să spun că eu cred că în perioada liceului tinerii ar trebui să fie foarte activi, foarte implicați. O să-mi spună că văd din experiență că multe... Toți se plâng că sunt obosiți, că sunt ocupați. Acum, nu știu ce să vă zic. Și ne-a fost ocupat, și ne-a făcut școală. Și eu le spun că e perioada în care au cel mai mult timp liber. Da, da. Deși, acum, probabil fiind Bistrița în oraș mai mic, te miști mai ușor, probabil aici pierzi mai mult timp pe drum, deplasări, dar eu cred că tinerii în perioada liceului trebuie să se formeze, ar trebui să slujească. Eu, de exemplu, am început să predic chiar în perioada liceului. Mă mai puneau frații la tineri, în biserică, deci dar am fost obișnuit de mic cu slujirea, pentru că, așa cum spuneam, recitam poezii în biserică, m-am obișnuit cu slujirea și țin minte prima mea predică a fost la școala duminicală și țin minte și textul Pilda celor 10 fecioare. Deci la școala duminicală învățătorii ne puneau, pe care vedeau că avem anumite aplicare și, uite, pe data viitoare, țin minte că am fost 3 băieți, ne-au ales, zice, voi pregătiți fiecare câte o predică. Și aici mi-aduc aminte de o altă experiență, uite că povestind mi-aduc aminte, îți spuneam că am multe de povestit, vorbeam de modul în care ne jucam noi. Pe lângă ce v-am spus eu că ne jucam, ne jucam și de-a biserica. Vreau să spun că eu am predicat foarte mult acasă și pe post de amvon aveam un scaun întors cum era și deja eram mutați la casă, eram vreo cred că 5 din cei 6 și țin minte într-o seară părinții erau plecați la biserică și noi copiii am rămas acasă. Am făcut biserică, cum am făcut de foarte multe ori. Cei care știu, ne și împărtășeam, ne făceam, deci făceam tot ce vedeam în biserică, deci era modul în care ne jucam noi ca și frați. Și țin minte că am condus program de biserică, puneam la predică, puneam la îndemn, ne rugam, deci făceam program. Și în moment ce noi ne jucam în modul ăsta de a biserica, au intrat părinții mei în casă. Auzindu-te că vă dați seama cam ce bucurie pentru părinte să vii acasă de la biserică, să vezi că copiii tăi e biserică și acasă. Și atunci, nu știu, cred că ne rugam sau ce făceam, părinții noștri s-au pus să se roage lângă noi. Atunci a fost prima dată când l-am văzut pe tatăl meu căzând sub putere și vorbind în alte limbi. Deci atât de impresionat și atât a fost de atins și de mișcat de joaca noastră, de a biserica, încât s-a transformat într-o seară extraordinară, că vedeți, povestind, îmi aduc aminte. Deci noi ne jucam de a biserică, eram obișnuiți, predicam, ne predicam noi unii altora, aveam, când eram mai mic, stăteam ușă în ușă cu copiii fratelui păstor. Deci stăteam pe același palier, ușă, ei aveau mulți copii, noi iară, și ne jucam când ne întâlneam,
ne jucam de-a mama și de-a tata sau de-a biserica. Cam astea erau jocurile noastre. Deci, ei, nu mai văd asta la copiii de astăzi. Deci noi de mici am iubit biserica și chiar și prin joaca noastră noi, de fapt, făceam ceva, ne pregăteam spre viitor slujitori în biserica. Am observat și eu lucrul ăsta la copiii din ziua de astăzi. Copiii se joacă în funcție de lucrurile sau situațiile de viață cu care sunt obișnuiți. Așa este. Și din păcate ar trebui să fie un mare semn de întrebare pentru noi părinții, uitându-ne la copiii noștri și la plăcerile lor și jocurile lor, ar trebui să fie un semn de întrebare. Oare nu cumva nu expunem? Exact. Da, nu expunem la ce ar trebui să expunem. Așa e. Legat de slujire, ne-ai spus câteva lucruri deja. Ai început să predici în vremea liceului. Da. Cum s-a conturat mai departe? Au fost anumite etape sau momente definitorii? Nu, cred că a fost ceva care a fost ca un proces. Pentru că eu am început cu poezii, față și slujitor, luându-mă cu ei în misiune, m-am obișnuit cu, vreau să spun că atunci poeziile le recitam de la anvon. Deci de la anvon, mă puneau frații, mă puneau la anvon, era poezie. Deci era ca o predică. Deci vreau să spun. Dar înțeles că erai implicat și cu cântarea. A fost, da, acolo ceva trecere? Știi cum, cu cântarea, știi cum a început? Dintr-o anumită nevoie. Vreau să spun că în perioada aia când a fost zile spirituală, le povesteam și copilul, noi ne întâlneam în fiecare seară cu tinerii. Din biserică am vrut să ieșim în afară. Și am găsit un loc în oraș unde ne întâlneam noi tinerii. Și asta era pe un teren de fotbal în incinta unui liceu din Bistrița, liceul Liviu Rebreanu. Și vreau să spun că în fiecare seară ne adunam peste 100 de tineri. Și la început am fost numai din biserica noastră, după aia s-au aflat în alte biserici și ce făceam noi acolo era să cântăm. Era o zonă cu blocuri, ieșeau seara oamenii, era în perioada aia după Revoluție, când oamenii erau foarte deschiși. Și țin minte că cel care era responsabil cu cântarea n-a mai venit. Cânta, era cu chitară, cu tot, și atunci am zis, dar totuși trebuie să continuăm să cântăm și atunci a fost prima dată când am învățat să cânt la chitară. De nevoie. Și vreau să spun că atunci, nu e ca acum că găsești pe YouTube tot și poți să... M-am dus la un frate din biserică care cânta la chitară și mi-am scris pe portativ, și cum aveam noi caietele alea de muzică, mi-am scris cum trebuie să țin degetele pe corzi. Cei care au învățat la chitară știu, deci aveam răni, dar așa am început eu să învăț să cânt la chitară. Și, cum să zic, după aceea, condusul cântărilor în Bistrița, pentru că acolo am început, la grupul din Avici, a venit ca ceva natural. Pentru că eram obișnuit, mai cântam cu chitara, mai... Dar eu, slujirea mea a fost și a început prin poezie, asta a fost, după aceea prin cântare și prin predicare mai târziu. Am descoperit că mulți au avut așa etapele astea, știi, de a recita poezii, de a cânta și după aceea de a ajunge. Pentru că ne-am obișnuit cu mulțimea, ne-am obișnuit cu biserica, ne-am obișnuit să fim în față și asta ne-a ajutat să fim mai deschiși, mai relaxați. Pentru că cei care ne privesc, mulți se întreabă oare cum pot oamenii ăștia să vorbească în fața unui public, dar asta e darul lui Dumnezeu și... Să ne spui un pic despre familia ta, despre familia ta împreună cu soția ta Ioana. Cum v-ați cunoscut? Da. Care e povestea voastră? Da, ai timp? Avem.